just kind of finds herself wandering into a church and has a kind of censor's vision. And I'll let Liliana take it away. Mă tem să nu mă prindă cineva cum merg dita mai cenzorul la biserică. Nimeni, pustiu, niciun om prin preajmă. Mă mir de acest imbold al meu și de propriul meu curaj. Și intru. Mă uit iarăși împrejur. Pe unii, oricine i-ar vedea într-o biserică, nu-i amenință nimic. Pentru mine nu e doar riscant că mi-aș pierde slujba, ci e și foarte rușinos. Ce să caut eu la un Dumnezeu pe care îl scot din toate textele? Nimeni în biserică. Mă opresc mai mult cu privirea asupra unui sfânt pe cal, Sfântul Gheorghe. L-am recunoscut și descoper surprinsă că în locul balaurului asupra căruia își îndrepta războinic sulița era un manuscris mare desfăcut. Pe pagina pe care tocmai o smulsese sulița sfântului era un balaur desenat migălos în culori vii și aurite. Mă uit mai atent pe pereți și văd că toți sfinții țin în mâini cărți mari, strălucitoare, din care smulg pagini și le aruncă. Una câte una, paginile ieșeau din icoane și pluteau lin prin biserică, amenințător. Încruntați, severi, rup sfinții bisericii paginile din cărți într-un mod distins, elegant, cu mâna dreaptă, cu degete lungi și fine, în timp ce cărțile le țin cu stânga. Iau toți sfinții la rând, mă rotesc prin biserica pustie, poate găsesc unul care n-are de-a face cu cărțile. Caut o icoană fără carte. Silabisez numele tuturor, mă opresc în dreptul fiecăruia. Mă apropii să văd mai bine, poate mi se năzare, am vedenii sau halucinații. Chipurile din icoane mă privesc malițios, trăgând cu două sau trei degete subțiri și uscate câte o filă și aruncându-mă drept în față. Mă apăr, mă feresc, în jurul meu plutesc paginile, pâlpâie focul iadului cu flăcări din care se văd cărți arse, plin iadul de cărți păcătoase. Luminează raiul de la cărți mari, albe, luminoase, plin de ciraiul de cărți și de îngeri citind, și sus și jos, file plutind, precum niște aripi pedepsite să-și poarte ultimul zbor. M-am speriat și m-am grăbit să plec cât mai repede. Când să ies deasupra ușii, stătea probabil chiar Dumnezeu, cu o Biblie uriașă și grea. Abia o ținea și mă temeam că mi-o scapă drept în cap când voi trece pe sub el. Mi s-a părut că și din marea carte curgeau fiele. Mare grădina ta, Doamne, și plină de cenzări. Thank you. So I'm going to start from the moment that she sees the first saint. I stopped to gaze longer at a saint on horseback, Saint George. I recognized him and discovered, surprised, that instead of fiercely aiming his spear at the dragon, he was aiming it at a large open manuscript. In the upper right-hand corner of the page that the saint's spear had just ripped out, a dragon was meticulously drawn in bright colors and gilded. I looked more carefully at the walls, and I saw that all the saints were holding large, gleaming books in their hands, out of which they were ripping and tossing pages. One by one, the pages left the icons and floated softly through the church, threateningly. Frowning, stern, the saints of the church were tearing pages from books in a distinguished manner, elegantly, with their right hand, with delicate, long fingers, while they held the books in their left hand. I went through all the saints, row by row. I rotated through the empty church. Maybe, just maybe, I'd find at least one who had nothing to do with books. I searched for an icon painted without a book. I sounded out their names. I stopped next to each one. I got closer so I could see better. Maybe I was imagining things. I was having visions or hallucinations. The figures depicted in the icons looked at me maliciously, pulling out a page at a time with two or three thin, dry fingers and throwing it right in my face. I protected myself. I ducked. All around me, pages were floating. The fires of hell flickered with flames in which burning books were visible. Hell was full of sinful books. Heaven was illuminated by large, white, gleaming books. So heaven's full of books too, and of angels reading. Every which way, pages floating, like so many wings punished to carry out their last flight. I got scared and hurried to leave as quickly as possible.
As I exited, above the church door was God himself, probably, with a giant, heavy Bible. He could barely hold it, and I was afraid that he'd drop it right onto my head when I passed under him. It seemed as if pages were slipping out from the big book as well. Vast is your garden, Lord, and full of sun.